Înainte de a începe clipul vreau să anunț că un membru de pe acest canal în fiecare lună pe data de 15 o să câștige 100 de lei. Ca să participați, trebuie să cumperi membru și să lași comentariu cu Instagramul tău la postarea pentru membri. Aveți link în descriere. În acest episod din Sultano. Ai avut vreodată o aventură de noapte? Mamă, altă întrebare de maranj. Apasă vărurile și pe subscribe-ul la mâncați și talentul tău, că nu mai pai de capul meu să mă vadă mama a început și clipul. Băi, îți place deasupra sau de desubt? Îmi place să fie el deasupra, iar când e să fiu eu deasupra lui, asta mai merge acolo când în când. A, deci nu Mie îmi prea. place să fiu mai leneș eu. Păi dacă nu văd că nu se mișcă el bine, mă întoarcem roata. Eu. Da. Ce mesaj ai pentru fostul? Îți mulțumesc că ai intrat în viața mea și îți mulțumesc la fel de mult și că ai ieșit din viața mea. Te gândești la care din ei să-i transmiți un mesaj? Da. Trebuie ultimul actual. Cui vrei tu? Uite, dă-i un mesaj lui băiatul ăla și o să simtă toți. Mulțumesc pentru că datorită ție sunt așa cum sunt acum, că dacă nu m-ai fi lăsat, aș fi fost mult mai nașpa și sunt foarte mândră de cum am ajuns acum în prezent. Deci el a fost unul dintre băieții aia de la care ai avut ce să înveți. Da. Bravo. Ce mesaj ai pentru fostul? Când și-a dat seama că a pierdut o persoană care era în stare să renunțe la lumea din jur, acum este prea târziu, ar vrea să se întoarcă, dar i s-a pus stop. Deci a vrut fostul să se împace cu tine. Da, a vrut să se împace înapoi cu mine, că și-a dat seama că nu sunt uite- genul de persoană care să-mi bat joc de el. Și ce mesaj ai pentru el, dacă îl vezi acum? Mai scurt, ca să ajungă la el. Niciodată nu va fi ușa închisă la mine când va veni. Voi fi mereu alături de el ca prietenă și când își va schimba caracterul, atunci poate va mai merge să avem o relație. Ce mesaj ai pentru fost? Să fie fericită și să joace de viață. A fost un mesaj drăguț, dar merita mai mult ca să-ți dau bani. Cât de important e sexul într-o relație? Cred că sunt alte chestii mai importante decât sex într-o relație. Ok, dar întrebarea era cât de important e? Foarte important. Foarte important. Gen de la 1 la 10? 4. 4. Da. Și ce mai important? Cum se poartă? Cum vorbește? Ok. Mărunte. Băi, nu e chiar atât de important. Dar nici nu l-aș pune pe ultimul loc. Pe acolo, pe locul 3, 4, cum a spus și ea. Adică este important, dar nu chiar atât de important. Dar ce e înaintea sexului, să zicem la tine? Să am ceva de învățat de la el. Dacă n-am ceva de învățat, ceva care să fie interesant, degeaba. Adică să-ți dai seama că atunci când îl întrebi ceva și el spune un lucru, da. poți să... Ok. Cât de important e sexul într-o relație? Sexul într-o relație trebuie să le placă la amândoi, trebuie să aibă amândoi atracție reciprocă. Cât timp nu are atracție reciprocă, nu contează sexul, pentru că sexul îl poți avea cu oricine, dar cât timp faci cu o persoană din inimă și din suflet, nu se mai numește sex, se numește dragoste. Ok, cât de importantă e dragostea asta în relație? În relație foarte mult, că poate ține o persoană lângă ea foarte mult, dar dacă... Deci dacă superi pe cineva, dragostea asta când o faci... Da, e chestia că poți uita pe altcineva făcând dragoste cu altă persoană. Dar în timpul ăla când faci dragoste cu altă persoană, nu trebuie să te gândești în trecutul tău, trebuie să te gândești în prezentul ca să poți să uiți trecutul. Pe Instagram vedeți în ce oraș sau în ce locație filmezi. Nu uitați să lăsați un like la poze. Cât de important e sexul într-o relație? Așa și așa. Ce înseamnă așa și așa? Depinde, nu prea să zic că contează așa de mult. Important e, dar după un timp, nu așa din start. Și ce înseamnă după un timp? E important, dar nu e cel mai important. Câteva luni, 3-4 luni, nu știu. Crezi că mimează fetele orgasm? Bine, acum cred că puteți să ziceți și voi. Da, Da, foarte, nu? da, mereu. Păi de ce? De ce? Pentru că Adică n-ar trebui să vadă partenerul, bă? Nu, dar n-ar trebui, dar ar fi prea plictisitor după... Ok, Băiatul probabil ar crede că nu face absolut nimic bine și probabil s-ar descuraja.
Da, și asta e adevărat. Și s-ar simți și prost și s-ar întâmpla altele mai nașpa. Poate. Așa. Mi se părea Dacă... că spui ceva și Nu. te gândești deja la ce s-a întâmplat. Poate. Poate. Eu zic că ai răspuns cum trebuie. Crezi că mimează orgasmul fetele? Tu ai mimat sau? Da, e chestia că depinde și de persoana respectivă de lângă fată. Cât timp o fată, dacă are orgasmul, așa se poate uita la un băiat și să îl viseze, nu știu, să-l viseze, că îl vrea lângă ea, că nu știu ce și se poate... Asta, să ducă la căsătorie? Se poate duce până alte valuri. Dar n-are cum să nu mimeze o fată sau un băiat când vede pe altcineva chestia asta. Cum ar fi, are o tentație de aia și l-ar dori în pat, ar face. Și mamă, când dacă ar fi în patul meu, l-aș mânca, l-aș ciupi, l-aș face cum... Gen, l-aș pune așa pe tavă, vorba bine. Da, să-l mănânci. Da, îl mănânc cu fulgi cu tot. Crezi că mimează fetele orgasmul? Da, clar. Nu te uita la mine, ce fete ai dat tu bucății? La ce te uiți prima dată la un băiat? La față sau la corp? La față. De ce? Pentru că fața mă atrage, nu corpul. Mă interesează cum arată. Chiar deloc? Eu, Mă de interesează exemplu... dacă are, nu știu, dacă e făcut, dacă merge la sală, dacă e slab. Să nu fie foarte gras și atât. Ok, deci fața contează și după Da. personalitate, bănuiesc că da, Da. când ajungi să-l cunoști. Ok, la tine? La fel. La ce te uiți la un bărbat prima oară? La față sau la corp? Unul, trebuie să mă uit la sufletul lui, în interiorul lui și după aia exteriorul. Pilovăzia unui bărbat nu contează pentru că alea sunt trecătoare. Ceea ce are el în inimă este mai important decât fizicul și exteriorul. Deci, oricum, la prima întâlnire nu contează cum arată, important e să... Important e să mă înțeleg cu persoana respectivă. La ce te uiți prima dată la fată? La corp sau la față? La corp. De ce? E mai atrăgător. Păi nu-ți place mai mult să fie frumoasă la față? Și la față, dar mai mult la corp. Adică nu contează că e urâtă, trebuie să aibă curși și țâți. Da. Ce-ți place ție să-ți facă un băiat și să zici, bă, îmi place ce a făcut băiatul ăsta? Să fie original, în primul rând. Să nu mai facă ceva ce au mai făcut alții. Aici mi se pare că ești cam răutăcioasă. Păi de ce dacă vine cu un trandafir și au mai făcut 7000 de bărbați? E foarte drăguț să vină cu un trandafir. Ok. Pentru că acum nu prea vin băieții cu trandafiri. Adică să ai un gest Da, care te-ar gest putea drăguț. atrage. Ar putea face lucruri mici, nu știu, o scrisorică, un mesaj drăguț, un trandafir, cum ai spus și tu. Un trandafir cu o scrisoare și mergi. Da. Ok. La tine? Să vină la mine cu ceva amuzant. Bun, Un asta. pick-up line amuzant. Sau o glumă, o ceva. Ok. Cum trebuie să te abordeze un băiat să te cunoască? Convorbirea și să știe cum să atragă o persoană nu prin daruri, pentru că darurile alea le poate primi și de la părinți, le poate primi și de la oricine. Cât timp îi dăruiește inima cu adevărat din suflet, persoana respectivă se poate pune în brațele lui fără să uită în jur. Dacă îți place de una pe stradă și vrei să o cucerești, cum o abordezi? Nu știu mie Insta-ul. Adică nu vrei să vorbești cu ea față în față din prima. Nu, pe Insta. Nu știu, așa. Deci asta e abordarea ta. Da. Băi, sincer, nu-mi place. Ar trebui să vorbești cu ea față în față și după ce ai o conversație cu ea, zic, hai să dăm Instagram-ul, știi? Și dacă ți-l dă, îți dai seama că deja după ce ai purtat o conversație cu ea, o să și iasă ceva, înțelegi? Dacă îți place de un băiat, cum te bagi în seamă cu el? Wow! Mi-ai pus o întrebare baraj. Să spun alta? Nu, de ce că-mi place? Mă dau un gen în spectacol, mă fac să-i trag atenția. Deci mă Păi și fac cum? Ce faci? Tumbe? Mă fac pe copila nebună, zăpăcită, încep să râd singură, încep să cânt, încep să fac multe chestii. Să te vadă. Da, să mă bag în seamă și dacă văd că nu reușesc, mă împiedic eu de el, mă dau eu, încerc eu, fac eu câte ceva acolo. O schemă la asta. Da. Îmi place. Ce mă dai așa? Auzi, nu te supăra, spui și mie câte ceasul că n-am baterie la
la telefon sau nu te supăra, știi și tu cum să ajung și eu pe strada cu tare și eu știu deja cum să ajung pe aia de hăhăt, eu mai să mă bag cu el în seamă. Deci nu se găsește. Da, normal. Sau ai și tu o brichetă, auzi, nu te supăra, îmi dai și mie o țigare, că n-am iar de plămâni, eu nu fumez, dar în fine îmi dai și mie o țigare. Deci... Vrăjeală de asta. Vine pe vrăjeală. Deci trebuie să ai vrăjeală, dacă vrei să atragi pe cineva, trebuie să ai. Ai avut vreodată o aventură de noapte? O aventură de noapte a fost, nu știu, ori să-mi fac gelos prietenul, ori că mi se punese mie pata pe un băiat. Deci când mi se pune pata pe un băiat, deci nu pot să, chiar dacă nu o să am o relație cu el, măcar să știu că sunt o noapte cu el sau să fiu câteva secunde în brațe la el sau vreo 5-10 minute acolo tot să mă descarc eu așa, să-mi descarc atracția aia, plăcerea aia de a avea lângă mine. Bun, păi și ai avut aia era întrebare? Sincer vorbind, da. De mai multe ori. Foarte bine. Și acum recent am o relație cu un băiat, Bogdan, dar între timp îmi place de un băiat, Liviu. Și acum câteva zile m-am lăsat purtată de val și până la urmă ne-am luat în brațe, ne-am sărutat și am rămas prieteni. Dar de la prietenia care am ajuns doar să ne pupăm, el vrea ceva mai mult. Dar i-am spus că nu e vorba de chestia asta, nu. Cât timp nu știe pisica ce face șoarecele, mai contează acum. Păi și acum că ai zis nu află. Șoarecele, nu când o prinde pisica șoarecele ce face, atunci altă mâncare de pește. Păi și dacă află Liviu acum? Liviu deja a aflat că am o relație cu Bogdan. Și el mi-a spus că să mă las de Bogdan și să mă ia cu el. Dar, în fine, e chestia că nu știu nici eu, sunt în balansar. Acum aveți care... De amândoi, nici n-aș vrea să-i las pe niciunul dintre ei, dar până la urmă vânătorul mai lasă pe acolo, nu mai aleargă după doi. Trebuie să prindă și el ceva. Da, ca să prindă nu mai trebuie să alege după doi, că după aia dacă aleargă după doi să ajungă unul încolo și el o să rămână pe mijloc, așa că trebuie să rămână decât cu unul. Cum ar trebui să bage un băiat cu tine în club să te cucerească, să fie ok? În primul rând să nu fie beat, mort și să se comporte ok, gen. Să fie respectos. Păi și cum ar Adică să trebui? nu ia cu Să zică bună jargoane. frumoasă. Da, nu vreau de Să astea. vină la mine, ce faci frumoasă, numai de astea. Nu, să vină frumos la mine, să mă întrebe, bună, ce faci? Și gata. Da, gen, bună, ce faci, ești foarte frumoasă, să mă complimenteze. Vrei să-mi spui tu că dacă vine un băiat așa mai urât la tine și zice bună, ce faci? Tu o să-i răspunzi? Dacă este urât, îl refuz frumos. Dacă îmi place de el și este un băiat ok, îi răspund ok. Bine, ai intră și tu aici, în jocul nostru. Da, trebuie să arunci țigara, să știi. Cum te bagi în seamă cu una în club, dacă îți place de el? Cum mă bag în seamă? Hai să fac o linie la baie. Sincer, bravo! Sincer și corect. Eu îi zic direct, hai cu mine la baie, nu mai zic nimic altceva. Și nu-i zici ce să facă? Nu, că știe ea ce trebuie să facă, normal că e femeie, nu? Bună, mă cheamă Celte. Direct! Bravo! A picat vreuna? Multe. Ce faci dacă îl vezi pe fostul în club cu altul? Mamă, dar la fix. Îl evit și las să-și facă de cap. Să fii Te uiți la el și zici mă uit la el și atât, îi fac ai contact cu el și dacă el a ales să facă chestia asta, să fii sănătos. Ok. Îl omor. Acolo sau l-aștept să iasă? Îl aștept să iasă. Îl ignor, e treaba lui ce face. Nu mai are treabă cu mine. Din moment ce e fost cu un motiv. Vrei să spui că nu te-ai împăcat cu niciun fost? Nu, niciodată. La mine da, nu m-aș împăca. Te-ai împăcat? Bine, de fapt, ba da, dar nu se pune, adică n-a fost chiar... Dar nu prea a fost fost, că A fost o pauză de 2 săptămâni. Am înțeles. Băi, o despărțire e despărțire, 2 săptămâni și 2 săptămână. Da, corect. Ce faci dacă o vezi pe fosta în club cu altul? Dacă o văd pe fosta în club cu altul, ce crezi? Mai mi-au 2-3 femei să-i fac în ciudă. Eu cred că îl iau pe afară pe aici, pe tântră, că înăuntru n-am voie. Păi înăuntru așa nu mai vorbim.
Vezi, ți-a zis bine că e fosta. Ce nu mai ar trebui să ai treabă cu ea. Da, dar eu tot pe ăla nu mă duci pe de femei, că nu mă bag pentru femei, bag pe ăla, că am eu boală pe ăla. Eu că știu cine sunt, nu am încredere în pielea mea, nu am treabă. Dar vreau să eu dau ăla după, îți dai seama, îl pun pe aici atente. Nu eu, prietenii mei, că suntem mulți. Așa din greșeală, o lovitură două. Da, te împiedică singur, care pe iară pe aici. Ia zi, frate, tu? Îl întreb dacă îmi pune și mie mâna pe băiat. I-a pus deja. S-a dat cineva de același sex la voi? Da, Și? mie îmi plac femeile. Și cum te-ai abordat? A venit și mi-a spus că sunt foarte frumoasă. Ok, și cum ai reacționat? I-ai zis tu și tu ești foarte Da, frumos. și am continuat să vorbesc cu ea. Ah, ok. Dar era din Cluj și Te-ai gândit că oricum nu s-a venit. da, ne-am întâlnit în Bistrița. Iulia, dacă vezi, te pup. Nu, niciodată nu s-a întâmplat asta. Să vină o femeie la mine să se dea la mine. Nu? Nu, nici doar s-a uitat probabil la mine, dar am ignorat, pur și simplu. Nu mi-am N-a dat venit să te seama. abordezi. Nu, n-a venit, nu. Ce faci frumos? Nu, Ok. nici la mine, niciodată. S-a dat unul de același sex la tine? În club? Nu. Că le e frică, mă văd tatua, mă văd ăstea, că le dau cu șuriu cu ăla, nu le e frică. N-am viața vieților mele, nu vreau să zic că după mă vede lumea nebun, dar să fac un hop să moară familia mea. Ia zi, frate. La beție îi dai indiferent de sex. Bravo, frate! La ce te uiți prima oară la un băiat? La față sau la corp? La Adidas. Ok. Și vezi la Adidas și... Nu știu, asta e problema mea, mă uit la Adidas. Dacă sunt curat sau nu, probabil, Da. nu? Bine, Și am dacă îmi pierdut. plac. Am pierdut, ok. Eu mă uit la față. La față. Da, să văd Și dacă... la față la ce te uiți? Depinde, dacă La are ochi. nasul mare, la ochi, Ochii sunt cei mai importanti. buzele, Ai zis cumva dacă are nasul mare? da, Și criteriul ăsta de unde l-ai ales? de la, Plac să te uiți? de la foștii mei iubiți. Tu? La ochi. La față, la ochi. Și ce ar trebui să aibă ochii aia să te cucerească? Nu știu. Trebuie să aibă ceva în ei, să mă atragă. Să vezi clipirea aia. Da, da. La ce te uiți prima oară la una în club? Bă, să arate bine, să se îmbrace bine și dacă are gagiu nu-i problemă că îl băgăm în spate. La mine mă uit la față și la cur, că dată nu prea mă interesează. Și după dacă are gagiu la fel, s-a restat spus tovară și Deci nu la mai trebuie față să și spun. la? La față și la cur, că la tăte nu e așa de important. Că și pune silicoane, am eu bani să-i pun dacă nu. Ia zi, frate. Țâțe să fie mari, voluminoase. De ce? Că îmi place mie, e altă excitație. Băi, tu ai răspuns fix ca ăla de pe TikTok, lasă. Ce-i în mintea ta în momentul ăsta? Sincer, nimic. E bine. Sperăm să nu rămână așa, da? Să Nu, te gândești tu la ceva, da. Doamne, iartă-mă. Eu să mă distrez și să-mi fac de cap. Iei gândul și bagă. Unde să mănânc după ce plec de aici? La mec. Da. Bravo. Mulțumim. Cum îți place una, o naturală sau mai tunată? Naturală, curul mare și țâțe mici. Naturale, dar naturale, fără botox, fără celulită, fără botox, dar să se epileze, să nu fie de-aia feministă, de-aia de... E naturală, dar o fac eu tunată, adică îmi place cum e, așa o fac mai bună decât e, știi ce zic? O tunează ca la cum se va alege la Să fie mașini. naturală, o tunezi tu. Cum vrei. Exact, da. Bravo, frate. Să nu fie multă. Ade. Să nu fie prea mare, mâncați așa. Uite cum arăt. Dacă s-a pus pe mine, am dispărut. Bravo, frate. Cine mai ca nu? Ai făcut-o vreodată afară? Încă nu. Pare că ai râs așa ca și când bă, să-i zilul ăsta sau... Eu? Da. Unde? Care? Cum a fost? Vrei să-l punem să-și bage degetele în urechi să n-audă sau? Pe care să o spun? Care dintre ele? În cabina de probă. Păi stai că era afară, nu? Afară, lângă TNB. Mi-am mai adus Tu? aminte Cu o fată? Da, te-mi adus aminte de... de una de ei. Ați le spune sau tu ai pus în față? Că nu mai Mi le spune. Mai zi de una de ei dacă n-ai avut. După blocuri cu p***înțea? Da, da. Așa, eu cu o fată nu i-am stat cu minte. E mai complicat așa la fete, nu merge așa ușor. Într-adevăr, da, e păcat. Ai făcut-o vreodată afară? Terasă de bloc. Pe o terasă de bloc? Da. Gen de-aia sus de tot? Sau... Da, eram la muncă, practic, și s-a întâmplat cu o colegă. Eu de meserie barman ospătar. S-a întâmplat pe Nordului, la penthouse-urile alea, am avut eveniment acolo și dimineață
s-a întâmplat neprevăzutul. Nu te-ai așteptat. Sincer, nu. Ai făcut-o vreodată afară? Nu. Da. Și unde? La mine în oraș, în parc. În parc? Da. Vreun tufiș sau a fost pe vreo bancă? Am boschezi din ăștia și în spate. A, și în spatele boscheților nu era tot liber cum e aici. Nu prea. Cu ce replică agăți-o, poate? Una bună, așa. Ce ai zis? N-am replici. Why don't you lying? Why you always lying? N-ai replici? Nu. Ba da, Iula. Ce mi-ai zis mie? Ia. Putem să facem un French? Ok, nu știu ce era. Nu? Nu, frate, scuze, ce să... Îmi pare rău. O replică care ți-a rămas ție în minte, că ți-ai zis-o unul, știi? N-are, e obosită. Poate să zic o replică de mi-a zis-o în centru, dar nu e frumoasă, așa mi-a rămas în cap. Da. M-a întrebat, auzi, dar nu ți-e fric să uitați așa foarte drăguț la mine? I-am zis, ba da. Bine, vrei să vin să te ajut să spui coșugul pe tine? Ce-a zis? Să te ajut să spui coșugul pe tine? Ce terminat era ăla să mă bată mama. Dacă vezi asta, nu mai face oricine, bun? Urât. Ca să te consolezi pentru ce ai auzit atunci, eu să-ți dau banii, să știi. Mulțumesc, Da, apreciez. sper să nu mai se întâmple asta. Cu ce replică ai agățat-o fapt? Sau cum ai folosit așa? Ce tactică ai folosit? Învață nici pe Nu știu, la modul gen m-am făcut că trebuie să sun pe cineva și i-am spus să treacă numărul, m-a apelat și în timpul ăla n-am, îți dai seama, suna telefonul. Tu i-ai zis, bă, dă că vreau să sun pe cineva, Exact, dar că de n-am fapt ți-ai dat ție telefonul telefon. și etc. Și am dat numărul meu ca să iau numărul, noi am zis direct, dăm și mie numărul tău sau tralala. Și a sunat telefonul și zic, uite, mi-am găsit telefonul, vrăjeală. Băi, e bună. Am întrebat-o dacă pot să-i păstrez numărul, dacă. Am ieșit ulterior cu ea, dar n-a ieșit nimic, să zic așa. A, dar oricum încercarea a fost bună. Scuză-mă, ai cumva Waze pe telefon? Că al meu nu-mi indică numărul tău. Nice. Cu ce replică ai agățat-o fată? Una bună, așa că dacă îi zici bună ce faci și aia era deja... Era mort de pe ea, nu mi-aduc aminte. nu prea, mai greu ca asta. Hai că tu agăți doar la beție. Am o prietenă de 4 ani, nu mai țin minte cum ne-am cunoscut. Nu? Știu că eram la o petrecere ceva, dar nu mai țin minte cum... A, și gen, nu prea trebuie să vorbești mult, că ea mai mult așa, să gesticulezi, să fii acolo. Da, nu, în rest nu mi-aduc aminte. Tu? Și tu ai iubit de 4 ani? Nu, dar de obicei n-au fost nevoie să vorbesc foarte mult. Bine, frate, nu știu unde le găsiți aici. Nu vorbiți, dar vin la voi, ok. Lasă băieții. Hai să trăiești. Hai mă, un leu, fac. Hai mă, vino. Cât ai mă? Cât îți trebuie? Trebuie un leu atâta, nu trebuie mai mult, să mor eu. Acum Ia, cu tot. ia, frate. A, uite, frate. Gata, hai, Sănătate, să numai vă bine. meargă bine. Vă iubesc. Sănătate. Uite, vă dau aia 10 lei, Am mulțumit, frate. să vă răsplătesc, mă, munciți bun, vezi? Ai avut vreodată o aventură de noapte? Mai multe. Da, Da. de Revelion. E apartamentul meu. Eu n-am avut. Doar în apartamentul tău a avut. Da, apartamentul meu, eu pe lângă. Ai avut vreodată o aventură de noapte? Da. Cea mai ok mi s-a părut într-un parc. Păi da, dar era o prietenă a ta, o cunoștință sau... Era o amantă, să zic așa. Că... A, și a zis, bă, hai să mergem și noi în parc acolo să... Da, ne vedeam efectiv când eram liber, la modul ăla, gen, veneam de la muncă, ne vedeam seara. A, deci după o aventură de noapte a urmat o aventură de mai multe, nu știu cum ar fi. Clar, îți dai seama, până s-a încheiat, că na, la un moment dat a trebuit să încheie aventura asta. Ai avut vreodată o aventură de noapte? Da. M-au cabane în general, de mai multe. A, gen că vă duceți așa, să bezi la munte Da. sau la mare. Da. Sau Sau în cineva alt acasă, da, de mai multe. Am avut tot așa cu prieteni, n-am avut o persoană pe care nu o cunoșteam și cea mai drăguță, să zic așa, aventură a fost în vamă cu o tipă, cu o colegă. Dar să specificăm, înainte de relația asta de patră. Înainte de relația cu domnișoara care sunt acum. Care e primul lucru care te atrage la o fată? Bine, voi să ziceți la un băiat, că... Tot la fată. Ochii. A, ok. Ok? Ochii. Zâmbetul. Deci la un băiat zâmbet. Și la o fată? Culoarea părului, să fie brunetă. Deci tu chiar ești așa selectivă? Da. Dacă e una blondă, tu nu mai e. Nu. Îți place deasupra sau de desubt? N-am o preferință, dar sincer să fiu cam tind mai mult spre să fiu dominat așa. Deci de desubt. Exact, da. Îți place deasupra sau de desubt? De desubt.
de desubt. Pentru răspunsul ăsta nu vă dau bani. Nu merită. Te cred, nu merită răspunsul. Trebuia să detaliați și voi să ziceți cum și... Îți place deasupra sau de sub? În mijloc. Într-o parte. Deci tot mijloc. Ai învățat-o bine, cu sare. Ok, tu? Ambele. Bravo. Pe Insta. Care e primul lucru care te atrage la o fată? Contactul vizual, chestia de cum arată. Asta Deci e cum arată? în prima fază, da. După vezi despre ce e vorba, dacă e ok tipa, dacă nu e ok, dacă e frosenilă, dacă e... și așa mai departe. Dar impactul ăsta e vizual, să arate ok. Bă, adevărat că dacă te uiți, știi, și nu te atrage o persoană, nu prea te bagi în seamă cu ea, dacă... Clar, îți dai seama, dacă e vreo de, nu știu, n-am nimic cu nimeni, că fiecare suntem frumoși în felul nostru, dar fiecare cu gusturile lui la femei, nu? Adevărat. Important e contactul vizual atunci, pe loc. Dacă îți place, te bagi în seamă cu ea, dacă nu, o lași să ducă unde are treabă. Ok, să vă dau... Care e primul lucru care te atrage la o fată? Ok. Adică la ochi te uiți când vezi pe una pe stradă și zici, bă, La față, în principal. la față, da? Da. Tu? Tot la față, ca să fim băieți cumiți. Nu, la spate, na. Și da, uite, dacă e cu spatele, unde te uiți? În jos, na. O să La uit. picioare, este? Bine, ți-ți plac tălpile, să înțelegem. Nu, mai sus un pic. Vă recunoaște că ai făcut petuși. Nu, mai sus. Bă, dacă cerșea, eu să știi că nu-i dădeam, dar dacă a zis pentru bere, Era pentru bere, nu era pentru... Era o cazul uite, nobile. frate, dau ție că... Da, te pup, mulțumim. Ce alegi, un băiat cu pătrățele sau cu burtă? Cu pătrățele. De ce? E mai frumos. Hai că nu-ți place burta sau ce? Ba da, dar e mai frumos când simți pătrățelele. Se simte mai atractiv, mai pe scurt, e un pic mai atractiv. Așa e părerea mea, asta e părerea mea sinceră. Eu nu cam eu sau așa ceva. Are Într-o pătrățele. fată, Ce alegeți? Un băiat cu burtă sau unul cu pătrățele? Depinde și personalitatea. Nu contează. Cazatorie pe la cu burta de bere, Da, zic eu. probabil. Adică gen... Nu contează cum arată, nu? Nu. Dar dacă n-are burtă, n-are nici pătrățele. Am fost și cu pătrățele și cu burtă. Și n-ai așa, gen... Ăla e de 9, ăla e de 9 jumătate? Nu? Tu ce alegi? Dintre un băiat cu burtă și unul cu pătrățele? Cu burtă. Cu burtă la lista sau îmi pui întrebarea mea? Da. De ce? Că doar de ăștia am avut. Păi și n-ai vrea și tu unul, uite, cu pătrățele? Nu, că nu merg la sală nici eu. Păi și de ce nu-ți place ție unul cu pătrățele? Că nu mergi tu la sală? Dar nu vreau. Nu vrei, nu? Sufletul contează. Bine, uite, asta mi-a plăcut. Așa, am drept. Așa. Păi, în momentul de față am iubit cu pătrățele, de ce să aleg cu pătrățele? În ce loc public ai vrea să o faci? eu în niciun sincer, loc, sincer. eu sincer, în prima baie sau în primul tufiș, tot aș face. Vezi? Am zis-o sincer. Da, frate, și ea a fost la fel, a zis că n-ar face. M-a omorât afară, în fine. În ce loc public ai vrea să o faci? Fii atent, vezi, acolo cum te duci sus, e un salcâm, știi, cu mulți scările tot e un salcâm și e foarte frumos acolo, că e lumină, dar e puțin umbră, e foarte nice, sunt florile așa deasupra. Depinde cum stai după pomul, Da, să nu te vadă chiar toată lumea, știi? Să fie așa puțin pitit. Ne-a dat detalii, ne-a dat alea, mergem să vedem pomul. Păi să fie clar, nu? În ce loc public ai vrea să o faci? Păi, peste o perioadă de timp, presupun că într-un pat acasă. Păi stai, am zis în ce loc public. N-aș face într-un loc public. Nu? Nu. Nu. Bine, uite, ai fost sinceră, o să-ți dau, uite, mi-a plăcut, ai răspuns. De câte întâlniri e nevoie ca să te culci cu un băiat? Sincer? Maxim 2 ani. Ce maxim de ani? Cam așa. Cam Crede-mă, ca să te culci cu o 200 fată bine. de Alții întâlniri. depinde de Cam plăcere. Alții 10-20. depinde de plăcerea lor. 10-20. În primul rând trebuie să se cunoască un pic. Ca să pot să-l cunosc mai bine și mai... Da. Asta zic, 2 ani deja era 2, adică, da, A zis teoretic 2 ani. De exemplu, într-o săptămână, Așa de e exemplu, felul dacă de persoană. ar vorbi și s-ar cunoaște foarte bine, eu zic că ar putea să facă Da, ceva. așa da. Bine, alții au făcut-o și într-o zi, cred. Imediat s-au văzut, Păi au știu, întâlnit știu. și Da, deci până la urmă răspunsul care? maxim o săptămână. o săptămână, că până la urmă trăim în România. Dacă eu am 6 ani Da. și fratele meu are 3 ani, Ok. câți ani are fratele meu dacă eu am 60? 57. S-a uitat la tine și zicea, bă, dacă îl greșește, cred că plec fără ele, nu? De câte întâlniri e nevoie să te culci cu cineva? Vrei să-l spun sincer? Na. Păi nu vreau să mă minți, știi? De multe, de foarte multe. Ce înseamnă? Dă un număr așa, nu știu, sau o perioadă de timp, zi un timp așa. 4-5 luni. 4-5 luni? Da, Ok. dar să ne vedem periodic, nu așa. Adică gen zilnic sau o dată Nu la 2 chiar zile. zilnic, așa, da.
Ok, ok. Da, așa. Nu știu, 3-4 ani. Care e poziția ta favorită? Răspunde sincer. Sincer? Hai că te știe, o să Sincer, vadă nu? dacă, da. Sincer, chiar niciuna. Zi-o tu în locul meu, că eu nu zic. Pe spate. Pe spate, pe aceea și gen umeri căci. Am soiu. Păi ai zis să zic că nu, a zis adevărul. Precunoaște. Care e poziția ta favorită? Missionary. E basic. Asta zic, e cel mai Nu? basic lucru. Îi dădeai banii dacă erai în locul meu? Nu. Vezi, nici eu nu-ți da. Da, dai că după îi împărțim. Îi dai. Avem o întrebare, care e poziția voastră favorită, dar dacă... Da, nici n-am testat până acum. Da, uite, de exemplu, care ar fi prima poziție pe care ai vrea să o faci? Cea mai basic, cea mai ușoară, cred. Și care ar fi? Păi nu știu care e cea mai ușoară. Ce notă ți-ai dat de la 1 la 10? Eu? Da. Sincer, 1. Băi, Sincer, 1. Eu nu mă cred Nu m-a frumoasă. zăpăcit chestia asta, dar eu, Eu nu mă după cred părerea mea, aș da nota 10. Mie chiar nu trebuie să fie atât de frumoasă ca să trebuie să-ți placă de fapt. Dacă are o suflet, eu zic că e foarte bine. Nu trebuie să fie, de exemplu, cum ar fi o... ci ca și cum să nu fie dita mai bună cina ca să-ți placă de ea. Dacă are suflet și să vorbească frumos cu tine și te iubește și vezi că trage cu tine, eu zic că ar fi... Aia e. ce notă îți dai de la 1 la 10? În viață? 9. În viață sau Așa, overall. overall? 7-50. De ce? De ce? De ce nu o notă mai mare? Că 7 Mai am mi de se pare- lucru. Păi și cred că, uite, dacă știi ce greșești, eu zic că ești de 10. Da, Ce părere ai? Ce notă îi dai? Uite. De nota 10, fata asta, zic eu. Ce notă îți dai de la 1 la 10? 10. De ce? Ce-ți frumos la ochii mei? Te rog. Nu mă uit, ca să... 7. 7? Da. De ce? Pentru că sunt și fete mult mai frumoase decât mine. Nu zic că nu există așa ceva. Da. Păi, dar de ce vă raportați doar la frumusețe? Nu neapărat și comportament și la comportament mi-aș da 10 pentru că sunt chiar cu minte și Îți dau eu sunt 10. loială. Îți dau eu 10. Așa, dar la frumusețe sunt multe fete mult mai frumoase. Și să fiu modestă. Ia mă, Arsane, meriți. Cred că o să vă dau... Hai, 40. Mulțumim! Cum te bagi în seamă cu una în club? Sunt două variante. Pentru mine, că am încredere în mine, îmi place cum arăt, mi se pare că sunt ok și gen... E îndeajuns dacă îi zic, bună, e super simpatică. Cum te bagi în seamă cu un tip dacă îți place de el în club? Nu mă bag în seamă cu el că ar fi riscant. Dacă mă înțelegi și vreau să zic, e riscant. Dacă vrei să vorbească cu mine, bine, dar eu în general sunt mai așa, n-am chef să vorbesc, nu veni, nu mă aborda, că mă enervez, e simplu gen. Păi uite, acum vreau să te întreb cum ar trebui să te abordezi, să nu te enervezi. Păi, nu știu, m-ar deranja orice fel de abordare, sinceră să fiu. Păi și ce face dacă te place? Nu mă interesează, gen, sunt bine. Am iubit, nu mă interesează dacă ar veni altul să mă abordeze, înțelegi? Și nu pot să mă gândesc mai departe dacă eu am iubit, gen. Are sens, bravo, bravo, deci uite, îmi place răspunsul ăsta, e 10 lei, da? Să-mi trimis pe Revolut, îți dau contul dacă... Ok, o să-ți dau pe Revolut. Sau varianta a doua, fiți atenți, Numărul 2. Te uiți așa la ea, din depărtare, te apropii și zici, scuză-mă, ne cunoaștem? Și ea îți dai seama, o să zic că nu vă cunoașteți. Și tu îi zici, cred că ar fi cazul. Gen mie mi se pare bună. Sau, mai am una, bine, asta e cam... E cu dus și dors. Scuză-mă, mi-ai furat privirea. Știi, asta n-am. Când ți-ai pierdut virginitate? La 12 ani, cu o fată de 22. Eu aveam 12, ea avea 22. M-a pus aia în pat, așa stăteam. Eram icoană, nu mai știam ce să fac. Sincer, tremuram din tot ce aveam eu mai sfânt. Bă, da, asta mi-e Sfânta Cruce, 1 minut m-a ținut. Bă, m-a ținut 1 minut, sincer să fiu. A rezistat băiatul nostru, mă, eu aș fi vreo la 12 ani să vină vorba. Care e primul lucru care te atrage la o fată? Să mă iubească. Să vorbească? Să mă iubească. Să te iubească? Păi da, ăsta e primul lucru pe care îl vezi, că n-ai cum să vezi lucrul ăsta, nu? Sării. Ai știut tu pentru ce te-ai ales, Care e primul lucru care te atrage la o fată? E la tine o să fie la un băiat, ca să nu... Comportamentul. Păi da, primul lucru. Cum mănâncă? Ce dacă nu folosește furculița, adio. Dracu, evident. Ok, tu? Fața, că dacă e urât. Ok, uite, asta puțin că m-am mușcat ceva băgame și... Care e primul lucru care te atrage la un băiat? Părul. Apărut din cap, pe mâini? Normal. De pe cap, nu?
Ok, tu? Îmi place să fie creț. Creți? Da. Umorul. Umorul? Da. Păi da, lucrul ăsta nu-l vezi prima oară. Zâmbetul. Ok, deci aveți 10 lei, da? Că mai cuceri cu Are zâmbet. 5 cu 5? Ai avut vreodată o prietenă cu beneficii? Am avut. Erau prietene între ele două și se știau, dar au fost de acord. Și ai făcut-o vreodată cu ele amândouă? Amândouă, da. Bine, eu nu voiam. Dar m-a dezbrăcat aia. S-a pus pe treabă. Sărăcuț, erai... Eu ce puteam să fac, dar nu vreau. Era ajutor. Da, m-a violat, nu pot să zic. Nu se numește viol totuși. Ce să zic? Meriți, 20 de lei, frate. În ce loc public ai vrea să o faci? Chiar aici, în centru. În centru unde? Aici, un loc ăsta. Exact pe locul ăsta? În parcul ăsta, la noaptea. Deci, ascultați-mă ce vă spun că noaptea. Aici. E safe sau? Normal. Deci uite, pentru asta o să-ți dau bani. De câte întâlniri e nevoie ca să te culci cu cineva? Hai, de capul meu, cred că de 2 ori. Nu de mai multe ori, nu de puțin. De 2 ori, pe zi. Dar noaptea e mai mult. De 10 ori. You what? Da, mă, tu ne zici de câte ori te culci cu cineva? Aoleu, nu. Mai zi o dată, te rog frumos, băiat. Ce alegi? Băiat cu pătrățele sau cu burtă? Cu burtă. Da, trebuie să-mi placă răspunsul, nu știu, de ce îți place ăla cu burtă și nu ăla cu pătrățele? Pentru că și eu am burtică. Hai, și dacă aveai pătrățele, îți plăceau ea cu pătrățele sau cum? Da, normal. În ce loc public ai vrea să o faci? Sincer? Da. Într-un magazin de la așa, cum îl vezi acolo. Să treacă lumea pe De la cu Coca-Cola? Să treacă lumea pe lângă mine și să zică, bravo, mai dai. Ea nu pare mulțumit. Ok. Crezi că o am mare? Dacă zic da, îmi dai bani. Deci e o logic, dacă spui da, poate să dă bani, dacă zici nu, poate nu-ți dă. Medie. Deci nu meriți banii, nu? Deci dacă răspundeai da, îți dai 50 de lei. Naiba. Am uitat câți bani am. Uite, ține puțin în casă. Păi, ești proastă. Uite, pentru asta mai primești 10 lei. Mulțumesc, bro. Uite ce deci microfonul, nu plecați. Bani mulți, dar prost sau deștept cu bani puțini? Bani mulți și el prost, că dacă are bani puțini, am eu bani și o să-mi fure pe ai mei și nu vreau să stea pe banii mei. Așa că bani mulți și el prost, că așa pot să-l fraieresc eu măcar pe el. Bă, are dreptate, eu nu m-am gândit la asta, să mor. Și dacă mă duce și capul, îl învăț și pe el, îl mai deștept și am și bani. Și facem bani împreună. Cum ar trebui să se bage un tip cu voi în seamă în club ca să fie ok? Trebuie să fie foarte subtil, să nu vină la tine să se bage în seamă și să fie all over you. Trebuie să fie și el mai așa. Scuze-mă, mi-ai furat privirea. Dar dă-ne așa un tip ce ar trebui să facem, să veniți la asta lângă voi 5 minute, după aia... Da, așa un pic, să-ți facă cu ochii sale, nu să vină pe tine Scuze-mă, ne cunoaștem? că hai de viața mea cu mine. Așa, frumos. Asta, dansez puțin pe lângă tine, ne uităm, facem niște priviri și după aia ne dăm seama, mergi. Tu ce zici? Da, pe scurt să nu fie libidinos și să vină și el, adică nu știu, să fie mai nonșalant. Hai că vrei să zici că ție nu-ți plac complimente. Îmi Să plac să zică, mamă, complimentele, ce dar frumoasă ești și ce pantaloni frumoși ai. nu, dar majoritatea vine acum cu ce faci viața mea, ce zici? Uite, acum că mi-ai zis asta, spune-mi o experiență neplăcută din club. Cum te-ai abordat unul, dar ai zis să mă bată mama, dar mai vin în clubul ăsta, vreau. Păi vin direct și pun mâna pe tine și zic, stai cu mine, viața mea nu ne permite. La ce te uiți prima oară la un bărbat? La față sau la corp? Nu, la dinți. La dinți? Da. Dinții sunt, nu știu, mi se pare că e unul dintre cele mai importante lucruri la un băiat. Gen, e vorba de igiena personală și, nu știu, mi se pare că asta e cel mai important. Nu mă interesează, gen, neapărat cum arată, gen, mă interesează mai mult cum se comportă cu mine, dacă ar fi vorba de mai departe, știi ce zic? În niciun caz cum arată, dar prima chestie la care mă uit la un băiat, clar, dinții, gen. S-a dat o persoană de același sex la voi? Da, da. Și cum ați reacționat? Foarte bine că ea s-a dat la mine, eu m-am dat la ea. A, și v-ați dat gen tot în club sau? Peste tot, da. Da, n-a pornit relația de acum. Nu, de la mine, nu de acolo, da. Bravo, ce să zic? Felicitări! Mulțumim! O poveste adevărată merită premiată, știi? Ok, aveți 20 de lei, da? Ce faci dacă îl vezi pe fostul în club cu alta? Bă, gen, nici nu mă interesează, sinceră să fiu, că dacă el se simte bine, el e fericit, e treaba lui. Ce mă interesează pe mine ce face el? Ok, acum o să te pun să-i transmiți un mesaj. Fostului meu, Da. te pup să ai mult succes în viața ta și
cam atâta, ce să zic. Deci cataloghez ca două întrebări și chiar îmi place. Uite, a zis ceva de bine, știi? Deci că majoritatea zic, bă, dă-l dracu. Nu, păi nu mă interesează de ce să zic ceva urât dacă până la urmă mi-am petrecut o perioadă de timp cu persoana respectivă, gen, n-am cum să vorbesc urât despre o persoană care a fost în viața mea atâta timp, gen, mie ar fi greu. Care ai ales-o la un moment dat și ai zis, îmi place de el. Bravo. Ce faci dacă o vezi pe fosta în club cu altul? Nu simt nevoia să fac nimic, gen, că mi se pare că simpla mea prezență e îndeajuns, știi? Adică crezi că o deranjează și pe ea că te vede acolo? Dacă te simți bine și arăți că te poți distra și ai trecut peste, cred că e îndeajuns. Gen, nu trebuie să faci ceva anume. Bere, vin sau tărie? Tărie. Da, uite, tu i-ai dat bani pentru răspunsul ăsta? Da, de ce nu? Șaturi, tărie. Între una, normal că i-ați dat. Evident. Da, dar eu nu e. Îți plac băieții cu barbă sau fără? Chiar l-am întrebat. Fără, îmi plac băieții mai babies, așa, mai Manu Rios style. Ai văzut cum face cameramanul, așa? Da. Bine, uite, îți dau banii chiar dacă trebuia să zici că îți placă ea cu barbă, dar acum hai. Cu ce replică te-ar putea agăța un băiat? Hei, bună fata. Și gata. Da. Așa ai făcut? Nu, m-am băgat ea sau Ah, ok. Băi, atunci te întrebă cu ce replică agăți un băiat. Bună, dacă are un foc. Da. Și tu ce ai zis? Că ai foc. Da, i-am dat brichetă și după aia m-am stat. S-a prins focul între voi după. Da. Bine, frate, te place povestea voastră, aveți 20 de lei, da? Cu ce replică te-ar putea agăța o fată? Bine, cu ce replică ai agăța o fată tu, că fetele nu prea agăță. Sau l-ai agățat? Da, eu l-am agățat. Îmi ce deschiși mie lănțișorul, că s-a încurcat. Da. Așa? Da, efectiv așa. Descurce și mie lănțișorul, te Și rog. el ce-a făcut? Și după aia... A încercat. Am încercat când am putut și la... Și l-am luat în brațe. Cu ce replică te-ar putea agăța un băiat? Mă bună, vreau guma. Asta e replica, a? Băi, nu știu. Salvează tu situația. Sincer, nu am idee. Bine, cu ce replică ar trebui să se bage în seamă un băiat cu voi? Pot să-ți spun cu ce să nu se bage? Ia. Bună, ce faci? A, da? Oh. E prea basic. Deci chiar am idee. Și a început să-mi prosta, să i-am zis bună și voi. Okay. N-ai zis ce faci? Da, eram gata să moară, să țin minte. Dacă eu am 6 ani și fratele meu are 3, câți ani are fratele meu când eu o să am 60 de ani? 57. Bravo, bravo. Deșteptule, matematică. Bravo. Frate, bă, deșteptule. Aici, uite, puteți să răspundeți fiecare pe rând. Poate cine știe, vă intersectează la mijloc. Care e poziția ta favorită? Și aici nu. Asta mai să zic, mă jur. Ia uite, mă, deci a fost perfect, v-ați intersectat la mijloc. Deci, uite, hai să vă dau că, uite, v-ați gen... De la 1 la 10, ce notă crezi că ar trebui? Nu, tu ție. Sau dacă vrei să-i dai eu o notă de la 1 la 10? 9. De ce 9 și nu 10? Că mai are și ea, un minusul, dar n-are multe. Tu ce notă îi dai? 6. A fi sincer. 4, mă. Glumesc, 10, pentru că eu te iubesc. Pentru mine ești perfect. Trebuie să mergi de mine că e la 9, vezi? Asta a fost urâtă. Deci ea ar merita toți banii cum ar veni. Oricum tot eu dau toți banii, așa că nu-ți faci griji. Urât, mi-ai dat 9, lasă că te Uite, țin îți dau minte. ție banii că i-ai dat 10 și... I-am dat 9, de fapt. Și dacă îi merită să-i dai și lui ceva. Dacă merită. Te salut, bravo. Bravo. Ce mesaj ai pentru fost? Cel mai sincer mesaj pe care am să-l dau, bă, singura mea rugăminte e să nu se mai f***ă cu toată griviței, care de-aia zici că e găleapă. Bă, nu cu aia avea eu mică, bă, dacă intru în aia, dacă vreau să-mi trebuie Google Maps. M-a terifiat povestea asta. Marcat acum. Un mesaj pentru aia de care ți-a plăcut și te-a respins. N-am avut. Înseamnă că n-ai încercat de prea multe ori, mă, ce Nu, n-am fost respins niciodată. Bă, N-am n-are. niciun mesaj, nu. Crezi tu că există băiat care n-a fost refuzat vreodată sau fată? Bă, lăsați-mă, mă. Ce părere ai despre jucăriile sexuale? Să fiu sincer cu tine? Cum ai fost și până acum? Am folosit o dată, nu știu cum se numește, la 13 ani, prima dată, de cauciuc. De unde ai avut așa ceva, mâncați așa? Mi-a adus-o un prieten. Avea 16 ani, nu știu cum a luat-o. Am folosit-o. Băi, ți-a dat ce-a dat, îți dai seama, mâncați și greu. Da, frate, că merită. Care e poziția ta favorită? Capră. Capră? Jos și cu piciorii de cap pe perete. Vorbesc foarte serios. Nu, golo, nu glumesc.
Astea sunt pozițiile cele mai bune și care intră mai repede. Nice. Ai avut vreodată o aventură de noapte? Am avut, chiar aseară mi s-a întâmplat asta. Unde aici? Nu, în partea aia, în zona aia cu ei. În pădurea aia, mă, cum se numește, brade aia negre. Și a fost noaptea? A fost noaptea, cu 12 1. Ce să mai... Nu e un răspuns corect sau greșit. Bine, la o singură întrebare e un răspuns corect. Dacă îl dați pe ăla, vă dau bani. Ce alegi? Un băiat cu burtă sau un băiat cu pătrățele? Cu burtă. Și acum, de ce? Pentru că poți să stai pe burta lui, pernă. Bravo, îmi place. Ai gândit bine. În ce loc public ai vrea să o faci? În pădure. În pădure am mai făcut-o odată. E mai ok. Cel mai ok. Păi, de ce, zine, nu știu, de ce în pădure? În pădure mi se pare cel mai ok. Nu prea este lume decât un parc sau decât în loc public. A, deci tu te ferești așa și puțin de oameni. Păi nu vrei să crezi faci... că ar fi mai multă adrenalină să știi că trece pe stradă un om și tu ești acolo? Păi nu vrei! Și zici, bă, taci din gură de bună. Tu nu vrei asta, tu vrei totuși să te ascunzi un pic, știi? A, deci să fie și public, adrenalină, dar să te și ascunzi un pic. Îți place deasupra sau de desubt? De desubt. A, și tu o să zici deasupra? Păi nu-mi place să fiu condus. Nu? Nu. Uite, vezi? A fost bine că l-ai băgat în seamă, că iau te v-ați potrivit. Îți place deasupra sau de desubt? De desubt. Și mie deasupra, evident că na. Păi stai, dacă lui nu-i plăcea de desubt, tu ziceai... Ghinionul lui. Asta este. este. Până la urmă v-ați și nimeric mare. Oarecum. Îți place deasupra sau de desubt? De desubt. De ce? Că deasupra e obositor. Păi și poate e mai multă plăcere când obosești și participi la nu? Bine, te cred pe cuvânt de acum. Bine, chiar dacă e obositor deasupra, că gen îmi place să ofer plăcere. Băi, bravo, uite-te, deci recuperați și pentru întrebarea trecută, o să aveți cu ar veni 3 câștigate, da? O să aveți 30 de lei, da? Bun. Bravo! Susțină tot așa cum s-ar zice. Un mesaj pentru fosta? Să-i fie bine. Nu vreau cu răutăți, n-am de ce. Merită banii? Merită, că îi dorește binele și asta e ce contează, e suflet bun. Mamă, ne-ai luat cu de-astea? Gata, îi dau banii, nu mai Bere, vin, tărie. Tărie. Bravo, nu meriți bani. Unde trimis nuduri? Insta sau Snap? Snap. Prin poștă. Prin poștă. Știi că poți să faci poze și pe Snap și să nu vezi. Da, știu, doar că nu prea pare așa de încredere Instagram-ul, nu știu de ce. Știți, păstrează nudurile. Nu simt eu de încredere, că Snapchat a fost primul cu chestia asta. Eu zic să-i dăm banii. Gata, a zis că-ți dă banii. Mulțumesc! Sex dimineața sau seara? Dimineața. Merită 10 lei pe răspunsul? Tu ești mincinoas? Știi de ce dimineața? De ce? Păi e spulată de înainte să te trezești. Care este cel mai excitant lucru pe care cineva ți-l poate spune în pat? Dăm 50 de lei până iau salariul. A fost bun. Care este cel mai ciudat lucru pe care ai visat să-l faci cu o fată? Bă, sex cu părinții ei. Împreună. Cum e împărțeala, că nu înțeleg, adică... Știi meme-ul ăla cu să combinaseră toți la grămadă și la sfârșit au zis hai că dacă ne combinăm toți? Păi asta n-ar fi... Păi tot aia e. Există ceva care staie cheful? Igienă slabă. Să nu fie curat, nu știu, habar n-am, nu. Să miroasă urât, să nu știu. Și la tine? Fii preliniște, în general. Zici seama dacă omul ăla are o tăiere de-alea de... Dar a rămas până aer, gata, i s-a tăiat cheful. Hai zi, un mesaj pentru viitorul soț. Nu există. Nu există răspuns sau? Nu există viitor. Ce să zic, frate, bravo, ați fost calm. Mulțumim. Îi împărțiți voi, da? Să nu vă fure, da? Ai făcut-o vreodată afară? Nici nu știe. Nu. Da, tu, frate? N-am făcut-o. Vreau să fac balcon, dar nu mi-a ieșit, n-am vrut. Era prea multă lumină, prea multă lume și să... Nu, era frică, o văd vecinii. A, ți-era frică că te văd vecinii? Că o văd vecinii pe aia. Că n-am la ea acasă. Băi, ce să zic, uite, apreciez că ai protejat, tu vezi? Da. Nu eram cu ea atunci, eram cu alta. A. Ai făcut-o vreodată afară? Da. Detaliază, că nu o să-ți dau bani pentru răspunsul ăsta. Vrei să spun unde? Nu știu, pe mașină, în parc, pe bancă, în mașină dacă se pune. Ce zici că e tot afară dacă deschide geam. Pe scara blocului merge? Nu e ăla, e deja înăuntru, gata, nu mai. Cumva e în public.
Păi da, am zis afară. Bine. Dar oricum, bravo, meriți bani. Oprește-te, gata, nu mai zic. Mai mă gândeam, mai erau. Cum? N-am făcut-o afară. Hai că am salvat. Ai salvat situația, bravo, da? Deci aveți 40 de lei. Te închid. Ai făcut-o vreodată afară? Nu. Nu. Nu? Da. Mă gândeam dacă am făcut-o. Ai avut vreo aventură de noapte? Da, și nu mi-a plăcut. După aia ai mai încercat dată sau n-ai N-am zis, mai bă, încercat. nu mai fac așa ceva? Da, n-am mai încercat, nu sunt genul. Oricum- Sunt demisexuală. Scuze-mă, dar nu știu ce. Adică îmi place să fac sex cu o persoană pentru care simt ceva. Și dacă e un one night stand, gen... Ok, deci ok. Da, dar nu pot să zic neapărat că mi-a plăcut. Adică mi-a plăcut atunci pe moment, știi? Și după aia ai realizat, bă, parcă nu mi-a plăcut. Nu neapărat, dar tot așa, adică aș fi făcut-o cu cineva cu care am sentimente. Deci până la urmă Adică e așa, diferit. un overall să dăm așa la aventurile astea de noapte. Aș spune și pro și contra, nu știu un răspuns concret să-ți dau, dar cred că mai mult contra. Deci fără aventuri de noapte că e necaz, da? 210, 210. Să știi că te aud, să zice bine. Dați-mi follow pe Instagram. Îmi place, da? Eu știu ce o să pui. Sigur o să tai partea asta, nu? Nu o să dai, o să pun bipuri și o să scriu acolo. Au? Adam Sultan. Ai avut vreodată o aventură de noapte? Nu. Nu. Asta este, nu primim banii. Bă, vă dau că... E de înțeles, ca adică... Eu, uite, vă dau. Nu să zicem că ar fi trebuit una, măcar să vedeți cum e, eu știu să... Nu, suntem mici momentan. Bine, atunci vă dau bani ca să nu faceți. Mersi mult. Ai avut vreodată o aventură de noapte? Da. Nu prea vrei să zici de față că e, da? Bine, hai, uite, nu bagă râc aici. Tu, frate? Eu? Nu. Nu? Nu, nu. Uite, hai să vă dau, că ați fost sincer, mi-a plăcut de voi. Uite, băi, să-i părțiți, da? Da. Bravo. Te împlinim cu seara asta? Nu, au mai fost. Și ai bani pentru toată lumea? Da, frate. Ce faci dacă o vezi pe fosta sau pe fostul un club? Că nu știu acum la cine ar trebui să fac referință. Ori nu mă uit la el, nu există, ori bună, te pup, la revedere. Nimic altceva. Asta în cazul în care v-ați despărțit mai e ok. Nimic altceva. Nu există să mai ai contact cu fostul. Păi tocmai ai zis că îi zici bună, la revedere. Să mai ai contact să te intereseze de el. Am înțeles, ok. Depinde de fost. Spune-ne, uite, pe fostul ăla care chiar îți place. Hai că nu știe despre cine e vorba. Nu știu ce să zic dacă nu știi. În fine, nu știu. Te prefaci că te-ai împiedicat și pac, ai sărit pe el sau ești... Care e schema? Ei, ne băgăm în seamă, adică să zic că ne salutăm, ce faci? Ne sărutăm? Așa puțină? Nu. Nu? Nu. Mai bine, ok, deci mi-a plăcut, să zicem, a fost 40 de lei, da? Da. Ce e în mintea ta în momentul? Să mă distrez la petrecere și cam atât. După să mă duc să mă culc, că nu e bine. Vreau să dorm. Ce e în mintea ta în momentul ăsta? Mi se pare super tare interviul ăsta, gen pe tine te știu. Mi se pare că petrecerea asta, gen de din afară, pare super tare, că prietenii mei sunt proști și au fost acasă și au făcut chestii pe care nu pot să le spun. Bă, e tare, e un vibe bun, gen. Ce e în mintea ta acum? Să mai beau și eu câteva pahare, să fac frumos aici și să mă duc în altă parte să fac și mai frumos decât aici. Tu ce gânduri ai aici? La ce te gândești? Ia că e iubita mea. La ea mereu. Dacă La ea nu mă mi- gândesc. Suntem prietene, da. Da. Ar bine că ați fost siropoase și de astea, ok, vă dau și bani de asta, da? Ai agățat-o pe una în club și ai plecat cu ea acasă? Bă, sincer nu. Și eu vreau să vă spun, ăștia care spuneți chestiile astea, eu cred că mințiți, sincer. Adică trebuie să fii ceva, habar n-am cum e Rava, acum trebuie să fii Rava ca să poți să iei pe una din club direct acasă, știi? Asta e vrăjeală, gen dacă unei fete îi place de tine, ca să vină cu tine acasă, trebuie să fie sigură că tu nu ești vreun psihopat sau habar n-am și trebuie să ai social proof, știi? Trebuie să fii cunoscut. Bă, dar eu am auzit și fete care au zis că, bă, eu m-am dus cu ăla acasă după ce am fost în club. Bine, dacă ești, gen dacă arăți țiplă,
și îi place la aia de tine, posibil, dar sunt șanse foarte mici, pe bune. Eu nu cred în chestia asta. Gen, fata aia de-abia te-a cunoscut și vii tu hata nimeni. Înțeleg, ești îmbrăcat frumos, ai, știu, un Adidas, o vestă, te-ai tuns, te-ai spălat pe dinți, dar ce să faci? Eu nu cred. Dacă e o fată ușoară, că toată lumea cunoaște fete de genul ăsta, gen sunt fete care pur și simplu vor să se dar alea oricum sunt nasoale și de ce vrea să iei o nasoală cu tine, gen, că strici tu imaginea. Ai agățat pe unul în club și ai plecat cu el acasă? N-am Sau pe una? Eu nu plec cu lume din club. Am agățat și am zis, ce faci, hai și noi la o țigară și cam atât. Și după aia s-a întiripat ceva între voi și ați Da, dar după aia m-am dus acasă, el s-a dus acasă și la revedere. Păi și cum ai agățat? Că eu nu văd agățată. Păi eu nu agăț ca să mă duc acasă cu cineva, agăț ca să stau și acolo, ca o experiență. Să fie așa, gen să te distrezi mai bine comparativ. Doar pe cineva cunoscut, adică care era Gen, ai zis, bă, hai să mergem în club și de acolo din club... Da, să zic că era programat gen să vină la mine sau așa după. Adică nu i-am zis eu, hai la mine neapărat. Dar, în fine, era cineva cunoscut deja. N-ai agățat din club, a fost o întâlnire programată în club ca să plecați după de acolo. Ți-a plăcut răspunsul? Da, a fost drăguț, chiar mi-a plăcut, da? Mulțumim frumos! Să-i împărțiți, da? Da. Seama. Cum fac? Că nu știu. Habar n-am. Cred că ai putea să-mi dai și numele, gen. Da, chiar nu trebuia să-mi trimit. Unde trimiți nuduri? Pe Insta sau Snap? Pe Snapchat, pentru că dispar repede. Meriți și tu 10 lei, să zicem. Ai avut vreodată un prieten cu beneficii? Da, mai mulți. Nu în același timp, ca să clarificăm. Păi de ce ai vrea să... Este mai puțin complicat decât alt fel de relații. Nu te gândești că după un timp o să prinzi sentimente pentru persoana aia și nu să fie pentru tine? De obicei ei prind sentimente pentru mine, eu sunt mai cold-hearted, așa. Bravo. Răspuns bun, nu? Da. Merit. Care sunt șansele să ne combinăm? În seara asta, 100%, din când așteptam. Stai, era între voi sau? Ea m-a întrebat pe mine. Cerea... Voi ați vrea să vă pupați, dar nu puteți că n-ați băut. Da, fix asta. Sunt camere și suntem mai șari. Dacă vrei putem să le oprim și să vedem măcar așa. Nu cred că meritați. Deci tu meriți 20 de lei. Ultimul răspuns chiar a fost bun. Da. Ce mesaj ai pentru fost? Nu ai nimic să-i mai zici, că poate ar fi plecat repede. Următoarea fată sau următoarea întrebare? Pentru întrebarea asta și răspunsul ăsta nu stau. Care este cel mai ciudat lucru pe care ai visat să-l faci cu o fată? Pe care am visat să-l fac cu o fată? Da. Canal. Băi, mă. Și cum era intrarea? Adică ați deschis o gură de asta și ați intrat sau... Era vis, nu știu. Eu n-aș visa așa, dar... N-ai întrebat dacă e vis frumos sau urât. Ai făcut-o vreodată afară? Nu. N-aș da, pentru răspuns nu n-aș da. E ok? Încă una. Încă o întrebare, da. Încă una. Crezi că o am mare? Sigur. Adică l-ai văzut? Cine nu? Știi, vorba aia sunt, adică o priveliște pe bune. Bă, nu știu, n-aș vrea să vă sincer. Nici eu nu mai vreau să le văd. Uite, ține ca să... Uite, frate, răspunsul ăsta ultimul ți-a adus 10 lei. Mulțumesc frumos. Noroc cu lui. Bună, bă, vreți să faceți niște bani înainte de festival? Trebuie să răspundeți la două întrebări. Păi ce contează, mereu ai nevoie de mai mulți. Care este cel mai ciudat loc în care ai făcut-o vreodată? Bă, eram beat de la un party, nu știu dacă eram și fumat, sincer să fiu, că nu mai țin minte nimic de la party-ul ăla. Și o fată mi-a zis, bă, hai să o facem. Am mea chestii de astea, ok, dar unde? Că toate camerele sunt ocupate, la care asta, hai că știu eu un loc aici. Mergem noi frumos la subsol, o văd pe asta că deschide o ușă. Că acolo era un apartament ăsta cu de-astea mai vechi, era în renovare și subsolul era deschis. Intrăm noi acolo și femeia mea, imediat ce am intrat, mai era o ușă. Deschide frumos ușa aia, imediat ies de la picioarele mele 2 șobolani. Deci când aveam dacă n-am văzut șobolanii, ai zis, du-te, fata mea, că nu fac nimica. Păi da, bă, era vorba unde ai făcut-o, cu asta n-ai mai apucat, nu? Cu asta nu, era faza să o fac într-un cimitir, dar n-am mai făcut-o, că n-am mai văzut. Nici acolo, Nu. ai văzut ceva și... Dacă stăm să o luăm pe ciudățenii, am făcut-o doar în public.
Dar nu e prețurat. Într-un pac, în boscheți. Merită bani, nu? Ai rășit tu în spate. Întrebarea mea, am și eu o întrebare. Ai și tu o întrebare, dar la tine a picat aia cu trebuie să răspunzi corect, înțelegi? Dacă eu am 6 ani și fratele meu are 3 ani, câți ani are fratele meu dacă eu am 60? 57. Bravo, frate! Bravo! Nu! Erați deja plecăm fără ele, nu? Am zis că 30. Care e poziția ta favorită? Nu știu, misionarul sau... Aia. De ce toată lumea întreb? Pentru că aia îmi place mie, nu știu. Îți place să stai degeaba? E basic, gen. Da, îi place să stai degeaba. Pentru că sunteți aproape unul de altul și așa, nu știu. Ai dat așa la sentiment să mă duieșezi bine, hai! Meriți banii și pentru asta. Ce notă îți dai de la 1 la 10? 7. Fiindcă vreau să mă mai îngraș un pic. În rest, top. Și la câte kilograme trebuie să ajungi să fii de 10? 70 și un pic. Dar cu sală. Adică nu fără să fii sală. cu burtă ca la Da, mine. nu cu burtă. Nu, pentru că vreau să mai străbesc un pic. Ah. Mă băg de sală. Și tu, frate? Eu îmi dau un 8. De ce? Bă, și eu trebuie să mă mai îngraș puțin, gen, consider că sunt prea Bă, puțin, lasă-mă, așa. dracu, bă! Cu grășatul și zlăbitul. Uite că pare așa mai... Că i-ai împărțit cu ei, ăsta parcă fură. Ai vreun fetiș? Ce ai fetiș? Gen, vă fantezie de asta. A, doar așa, dacă e cazul, dacă nu... Am și fantezii, normal, ca să... Zi una din ele. Nu știu, să țip, să urlu așa, ușor, așa. Păi cum țipi ușor? Ah, baby, aoleu, doamne, ce mai ei? Ăla e. Cu câte persoane ai făcut sex în ultimele 2 luni? Mamă, nu mă înșel așa. Cu 20 de inși. Oh my god! 3 ziua asta, mâine așa, păi mâine așa și se adună. Deci am calculat eu așa. Așa puțin. Ai zis în 2 săptămâni. Ei, În o 2 lună săptămâni? de zile credem că fac 40-50, că merg eu pe aici, peste tot așa, dacă sau să mă... Mergi pe stradă și dai de unul, gata, frate. Poate mai dau, și de drogați, și de mai așa, și mai așa. Hai și pe TikTok. Ai chiloții mov. Dă-i din bas că-ți place. Să vezi cum atrage.